fraților, și bine v-am găsit la un nou episod de pe canalul meu. Ghiciți ce am aici? Pognitori. Foarte multe pognitori. Nu chiar foarte multe, dar multe. Mai am foarte puțin și o voi termina. Hai să vedem cum face. Să vedem cum o să iasă. Să sperăm că va ieși bine. Bă, nu mai pune, pentru fitil. Lasă fitilul. Nu ne trebuie fitil. Bă, da. Ba nu, o să ia singur foc una de la alta. Bine. Ok. Iei tu camera și dau eu foc? Ia tu camera și dau eu foc. Stai tu acolo și îi dau foc. Bă, dar mi-e frică. Ia cutia cealaltă de acolo și dă-o mai încolo. Să nu fugi, ok? Bine. Tot mi-e frică. Hai că i-am dat cu zoom. Nea, nu. Hai băi, toti. Stai măi. Ești nebun. Nu mai merge bricheta acum, nu? Nu pot. Stai puțin, bă. Vezi că tot trebuie să pui de ăla. Lasă-te acum. Vino mai aproape. Bă, ține tu camera și îi dau eu foc. Îi dau eu foc, ține tu camera. Ține tu camera și îi dau eu foc. Fugi, tati! Stai acolo. What the fuck? Închide-l. Ei, acum e rândul fratelui meu să te vedem. Haide, Dani. Nu ne dezamăgi. Mai aproape, Dani. Haide, mă, ce faci, ne dezamăgești? Aia e toti! Forța!